Salutare, dragilor! Astăzi suntem la un nou videoclip și ne jucăm Color or Die. Pentru cine nu știe ce este acesta Color or Die, trebuie să fugim de acest monstruleț desenat, să colectăm culori și să deschidem uși, să găsim 13 pensule și apoi să deschidem ușa albă. Uitați, acela este monstrulețul. Acolo este el. Înseamnă că pe aici este cale liberă. Vom merge pe aici. Trebuie să luăm pensule. Și te poți camufla lipindu-te de pe un perete de culoarea ta. De exemplu, eu dacă mă lipesc de acest perete roșu și monstrul vine, el nu mă poate prinde și practic nu mă poate vedea.